Bună ziua! Mă numesc Florina Bârzăneanu, sunt din Craiova. De profesie am fost lucrător comercial, actualmente pensionar. În urmă cu 6 ani am cunoscut o companie minunată cu produse naturale, produse pure, curate. Eram consumator de produse naturale de foarte mult timp, dar căutam tot mai bun și pur și curat. Eram interesată de noni, auzisem eu că noni face minuni. Aveam o problemă de sănătate, o să vă și spun, sub sân, aveam un chist foarte urât. Acum știu că era chist, dar atunci nu știam ce este. Urât, plin cu puroi și foarte închistat. Ziceam că din ăla mi-este sfârșitul. Am găsit noni la compania Blue Diamond, pur, certificat organic, și ce mi-a plăcut cel mai mult, ambalat în sticlă și de culoare închisă. Chestiunea asta o știam de copil. Mama mea, când plămădea țuică pentru anumite răni, căuta biata de ea borcan de culoare închisă. Când am văzut nonii de culoare închisă, am avut 100% încredere și am trecut la consum de noni. După a doua sticlă de noni, acel chist pe care îl aveam, într-o seară am ajuns la spital. Am ajuns la cuțit. Nu am spus ce am folosit, cunoșteam doctorița, dar la prima lamelă de cuțit, doctorița a sărit în sus de bucurie pentru că nu aveam expresia dumneai, nu e cămașă, nu este rădăcină. 7 zile m-am dus la spital numai la pansat, totul a fost super bine. În schimb, eu am continuat să consum noni. Am consumat 7 luni la rând câte o sticlă de noni. Ce a fost important? După fiecare 2 săptămâni maxim, mai ieșea din corpul meu câte un chist. Numai că nu mai era atât de urât și atât de plin cu puroi. Era ca o urticarie. În schimb, mă ținea cam 2 săptămâni, maxim 2 săptămâni, se retrăgea. Până în a 5-a lună de consum de noni mi-au ieșit aceste chisturi. Eu am continuat încă 2 luni pe curățenie, cum s-ar spune. Nonii l-am luat asociat cu zeolit, dar pe parcurs am mai și asociat și alte produse, vitamina C alcalină, turmeric, curcuma, aloe ferox și mult mai multe produse. În decurs de 6 ani toată familia mea consumă aceste produse. Soțul meu are un diabet tip 2 și consumă insulina verde. Suntem foarte mulțumiți pentru că a stabilizat glicemia și este totul super. Nepoțelele mele consumă produse și de îngrijire și de întreținere și, cel mai important, ne-am schimbat detergenții. Detergentul de la Blue are absolut tot ce-i trebuie. Într-un final, sunt super mulțumită de produsele de la Blue Diamond. Mulțumesc companiei, celor care m-au adus în companie și recomand cu tot sufletul și cu toată ființa mea. Cine are urechi să audă, consumați produsele Blue Diamond.